roșie, tot scufița roșie. Scufița roșie, ne cânti un cântecel? Jingle Bells, hai să te ascultăm, haideți să o aplaudăm. Mai tare, mai tare. Așa. Bravo, bravo, haideți să aplaudăm. Uite, Sofia. Uite, pentru că ne-ai cântat așa frumos, uite ce ți-a adus moșul, vezi? Poți să-l duci. Și Luca. Și Luca. Luca spune o poezie. Spune o poezie, Luca. Ia să auzim. Ia. Un pitic. Un pitic, atât de mic. Făcea pe săpun să împiedic. Și? Așa? Vai, dacă nu s-o necat. Bravo. Spune, vai, vai, ce păcat că piticul s-a necat. Bravo!